avocat, jurnalist, inginer sau bucătar, indiferent ce profesie aveți, dacă doriți să vă relaxați după serviciu și să vă faceți noi prieteni, este timpul pentru un nou hobby. Dansurile sociale sunt o modalitate perfectă de a scăpa de stresul zilnic. Plictisit de rutina zilnică și de problemele care apar uneori de unde nici nu te aștepți, mai mulți tineri din Chișinău încearcă să depășească stresul prin dans. Fiecare dintre ei are o viață bine pusă la punct, serviciu, familie, copii. Însă seara toți sunt dansatori pasionați. Cred că ar fi o recreere frumoasă după lucru, după serviciu. Nu mai socializăm cu colegii noștri de dans de aici, mai vine și lumea nouă. Încercăm să implicăm și pe ei, să integrăm, pentru ca ulterior să vină mai frecvent. Am decis să fac să încerc diferite dansuri, adică cum, îmi plăcea salsa, dar nu făceam, adică nu m-am apucat deodată de salsa. Am început să dansez și de la prima lecție am înțeles că asta este. Adică este ceea ce îmi place mie. Dansurile sociale se bazează pe schimbul de emoții între parteneri și pe menținerea atmosferei plăcute și relaxante, devenind astfel o modalitate de relaxare și încărcare cu energie pozitivă. Improvizarea vă va ajuta să scăpați de timiditate, căci doar după câteva ore de dans, doi străini devin un tot întreg, care armonizează de minune cu muzica. Dans social e dansul care este acceptabil și la îndemâna tuturor. Oricare om, fie că el e manager sau programist sau contabil sau producător TV sau reporter sau cofetar sau chelner sau indiferent de categorie socială, vârstă. Dacă este dorință și dacă este motivație, dansurile sunt pentru toată lumea. Dacă nu știți ce stil de dans vi s-ar potrivi, însă v-ar plăcea să vă lăsați pradă ritmurilor fierbinți și să comunicați prin mișcare, atunci trebuie să știți că puteți alege din câteva tipuri de dans social, printre care tangoul argentinian, valsul vienez, rumba, cha-cha, salsa, samba, dar și dansurile pentru tineri, hip-hop, sea-walk. Splitatea mișcărilor de bază vă va permite să le învățați chiar de la prima lecție, iar apoi trebuie doar să dați frâul liber imaginației.